Salutări tuturor! Revin astăzi cu un scurt material despre montajul fittingurilor pe tubulatura de oțel inoxidabil corugat, care este folosită cu succes în montarea panourilor solare. Așa cum spuneam și în filmulețul în care am prezentat funcționarea panoului solar pe care l-am eu pe casă, montajul este destul de simplu și tubulatura asta chiar este indicată, întrucât văd că, fără a avea cine știe ce experiență în lucru cu ea, am reușit să o montez și nu am pierderi de presiune de câteva luni de zile, mai mult de jumătate de an chiar. Ea se găsește în diverse diametre. Aferent ei vine o fittingărare din asta de 3 sferturi, de 3 pe 4 inch. Pachetul în care vin fittingurile arată cam așa. Cele vin la pungă, un set de 2, ceea ce bineînțeles că este insuficient, având capetele câte 2 turături, la fiecare capăt trebuie cel puțin 4. Dar pe parcurs, pentru că ne conectăm și la alte sisteme pe drum, de obicei folosim 6, 8, eu de asta am și rămas cu câteva în plus. Mi-am luat mai multe și acum pot să vă arăt și dumneavoastră cum se montează. Acesta este conținutul pachetului pe care îl primiți atunci când comandați fittinguri pentru conducta din oțel inoxidabil corugat. 2 nipluri solare, 2 garnituri plate, 2 șaibe de blocare și piulițele semi-olandeze. Totdeauna la instalațiile solare este indicat să folosim acest gen de garnituri, pentru că alea de cauciuc rotunde nu se așează bine. Apoi, dacă vedeți, niplul solar este destul de lat, deci se așează la fix garnitura pe el. Pentru a izola termic țeava am putea folosi așa ceva. Izolația asta termică este foarte utilă. Una, că te ferește să te frigi, dar a doua, să-mi pierde de căldură. Cu cât e traseul mai lung, adică noi ne chinuim să încălzim apa cu panoul și după aceea să pierdem temperatură pe drum, nu ne-ar conveni. Bun, numai că acest tip l-am mai văzut pe la vecini care au instalat acest tip de izolație, a fost mâncat de păsări imediat, el nu rezistă foarte bine nici la soare, ar trebui învelit cu bandă din aia de aluminiu și ne ridică și costurile, plus că dacă avem lungime mare e și mult de muncă. Eu, dacă sunt un tip mai leneș, am preferat să dau banii până la urmă. Am analizat, bineînțeles că și eu m-am gândit cum să fac să ies mai ieftin, nu e, te scumpești la tărâțe, cum s-ar spune. Am luat așa ceva. Se vede mantaua de plastic, izolația termică din vată, firul electric pentru conectarea senzorului de pe casă la controller și, bineînțeles, conducta din oțel inoxidabil corugat în centru. În afară de asta mai e un element important. Dacă vedeți cum vine firul pentru senzor, el este pus între mantaua de plastic și vata, adică nu intră în contact cu țeava fierbinte, care poate fi fierbinte de la apă. Dacă am încercat să facem aceeași treabă și la țeava cu burete, am fi obligați să facem să intre firul în contact cu metalul fierbinte sau ar trebui să venim prin exterior și atunci firul nu ar mai fi protejat la razele UV. Ar trebui să-l tragem pe el însuși prin alt cablu Copex sau să găsim altă soluție ca să-l protejăm. Deci clar, ca și izolație, e net superioară cea din dreapta, cea gri. La ce trebuie să fim noi atenți în momentul când începem să lucrăm cu conducta asta din oțel corugat? Tăietura, în principiu, trebuie făcută cu atenție, să nu deteriorăm cablul senzorului. Deci, vă uitați, eu cred că l-am văzut unde este, sper că nu fac vreo prostie. După aceea, toată lumea o să facă la fel și o să dea vina pe mine, da? Ok. Se vede și conductorul. Păstrând netăiată această porțiune de vată, o să avem avantajul că după ce montăm piulița, facem probele de presiune, venim și aducem vata asta înapoi, o înfășurăm cu niște folie din aia de aluminiu adezivă și în felul ăsta păstrăm
intact protecția termică. Țeava asta corugată se poate tăia cu un instrument ăsta cu care se taie și țevile de cupru. Rămâne un pic așa, nu e problemă. Se mișcă și se taie, da? Ce vreau să precizez? Metoda asta pe care vă arăt eu e metoda săracului, cum ar veni. Există device-uri speciale pentru ștemurit țeava asta, numai că dacă noi facem o singură instalație cu 2-4 cuplaje, merge și ceea ce vă arăt eu acum. Vom folosi niplul care vine în setul instalației. Trebuie să avem grijă să băgăm prima oară piulița. Se bagă după prima, nu știu dacă se vede aici, da? După prima spiră. Asta chiar nici nu trebuie clește, să strângești cu mâna. Da? Ei, și acum venim cu niplul fără garnitură, deci fără garnitură. Venim cu niplul și forțăm. El va apăsa acolo. Și eu am fost oarecum sceptic în prima fază. Zic, nu se poate, domne, cuplează ăsta atât de bine. La cheile astea vreau să vă arăt că sunt niște chestii interesante, dacă tot vorbim despre strâns piulițe. Și strângem până acum, desfacem și ar trebui să avem ștemurea la făcut acolo. Ăsta nu mai iese de aici. Aici, la suprafață, este chiar bine, drept, nu avem probleme. Se pune garnitura, da? Și cu niplu. Niplul ăsta, de exemplu, sus pe panou, poate să intre în sistemul ăla de aerisire. Ce vroiam eu să arăt, de fapt, când am adus cheile astea Irega, sunt două modele foarte interesante, făcute pentru chestii diferite. Unul constă în cheia asta, care e mai îngustă în carne, vedeți, decât o cheie normală. La ce ne folosește treaba asta? Dacă, de exemplu, ăsta ar intra într-un sistem din ăsta unde am o aerisire din aia sus pe casă, sus, la un moment dat, din cauza apropierii dintre piuliță și corpul piesei de aici, nu o să-mi încapă cheia. E bine, cheia asta subțire are avantajul că va intra foarte bine în zona respectivă. Și atunci pot să am o cheie groasă și una subțire și să îmi fac treaba, uite, să strâng ce am de strâns acolo. Bineînțeles că pe piesa asta, T-ul ăsta, în care o să vină și aerisirea și pleacă mai departe conducta, trebuie pus călți sau teflon ca să se facă etanșarea. Eu nu folosesc așa ceva, șnur din ăsta de la Loctite, care, deși pare scump, 50-60 de lei o cutiuță din asta, ajunge foarte mult timp și vreau să spun că nu dă greș. Dacă respecti, îl dau și cu niște instrucțiuni și se lucrează foarte elegant, nu se împrăștie, adică îmi place nespus de când am dat de el. Folosesc de câțiva ani șnurul ăsta Loctite și sunt abia la al doilea tub. Hai să vă prezint și cealaltă cheie de la Irega. Asta este un pic mai mare, puțin mai mare decât prima, care e mai de finețe, are și mânerul ăsta, cum vedeți, cauciucat, să nu facem bătături. Au grijă producătorii de oamenii muncii în ziua de azi. Asta, în schimb, e un pic mai lungă, are și deschiderea un pic mai mare, dar care este marele avantaj? Falca asta de jos se poate întoarce, deci se dă afară cu totul. Da? Și devine un fel de mops, așa să zic, pentru strâns țevi. Și ia uite. Deci cu aceeași cheie cu care am strâns piulița, putem să strângem și țeava. Ele sunt niște scule serioase de producție spaniolă. Cheia asta mie mi s-a părut genială. Și dacă e strâns, am întors-o invers, putem să și desfacem.
Să presupunem că la testul de presiune nu ne-a ieșit bine mufarea piuliței. O să vedeți că e foarte simplu de scos, de tăiat o spiră și de pus din nou. Ea se scoate destul de ușor, trebuie să avem grijă să nu ne tăiem. Mai bine am lucrat cu mânuși, dar eu dacă lucrez și cu camerele astea video acum, trebuie să avem grijă dacă s-a deformat un pic să o aducem garnitura să fie în același plan. Iată. Deci deja am tăiat. Asta e bucata aia cu ștemureala, dar ștemureala era destul de bună. Asta e șaiba recuperată, iată una nouă cum arată. Deci asta nouă e virgină și asta e recuperată, pentru că am strâns-o. Dacă nu încape așa, o lărgim un pic, numai să fim atenți că e maleabilă, să nu o rupem, da? Și de aici, practic, lățim. Ia să vedem, ne intră. Gata, acum intră. Bine, bănuiesc că nu putem să facem de 7000 de ori manevra asta, dar o dată de 2 ori apăsăm și aici, da? Unde se face joncțiunea. Venim cu piulița fără șaibă, cum am vorbit, cu niplu solar pe care l-am primit în pachet, pentru că niplurile clasice nu sunt suficient de late. Pe acela îngust, cheia îngustă v-am arătat-o pentru situația în care trebuie să facem strângeri în locuri înguste. Întoarcem din nou falca acestei chei, pentru că ea în poziția asta e bună de utilizat pe țevi, iar pentru piulițe asta e poziția corectă. Cu cheile am lucrat mai elegant, cu ciocul de papagal am zgriat un pic niplul ăsta. Nu-i nimic, e pentru o cauză bună. Ia uite. Deci cheile astea sunt foarte bune că nici nu au joc în bacurile astea. Să zicem că ăsta ar fi returul panoului, deși ăla cu fir de obicei e turul. Da? Nu, cum vă pică în camera tehnică acolo când ajungeți la... Ia uite. Acesta a fost materialul de astăzi. Dacă v-a plăcut, vă aștept cu like și subscribe. Dacă aveți întrebări de pus sau noi idei de materiale video, aștept comentariile voastre. Toate bune!